În curând se va instala vremea toridă. Specialiștii vin cu avertismente și ne îndeamnă să ne protejăm corect în perioada caniculară. Anotimpurile și vara beneficiază, între ghilimele, de patologia ei. Și dacă această patologie se suprapune peste alte morbidități, sigur că lucrurile nu stau foarte bine. În general, ce suferă cel mai mult din cauza căldurii excesive este aparatul cardiovascular, evident, pentru că trebuie să-l privim ca un tot, nu numai cardia, ci cardiovascularii, să zicem așa. Sistemul nervos suferă foarte mult, pielea și rinichii. Asta din cauza faptului că organismul se deshidratează foarte mult, vorbesc de rinichi. De aceea, luptăm în fiecare an să explicăm populației care sunt pericolele la care se supun dacă nu respectă anumite reguli. Adică să evite perioadele din zi cu căldură excesivă, să-și facă cumpărăturile sau plimbarea dimineața sau seara, să se hidrateze foarte mult, pentru că deshidratarea provoacă în organism niște dezordini cum nu vă imaginați și suferă rinichii și sistemul nervos dacă nu este hidratat cum trebuie, plus aparatul cardiovascular care nu mai are volumul necesar de sânge din cauza lipsei apei. Și atunci, cred că tot secretul stă în munca pe care o ducem fiecare la cabinetele noastre, plus pe mijloacele de mass media. Și în fiecare vară sunt obișnuit să fiu solicitată la televiziuni, în presă, ca să vorbim despre pericolele pe care le prezintă căldura. Sigur, și societatea civilă a luat măsuri, cum spuneați, acele puncte unde celor care le se face rău pot să intre, să stea un pic la umbră, să fie hidratați, dar nu este suficient. Fiecare trebuie să aibă o disciplină în acest sens. Mamele, nu știu de ce, în fiecare an este o rezistență la toate sfaturile noastre fantastică. Mamele își scot la plimbare copiii în miezul zilei. La vreo două le-am atras eu atenția, fiind pe stradă și văzându-le în miezul zilei pe ora 12:01 cu copiii care n-aveau nimic pe cap, care aveau din potrivă la landou, este acela acoperiș care îl dădeau în spate, și am primit niște răspunsuri foarte ciudate. Nu că e bine să fie însorit, da, bun, vrei să-l șuprăjești sau ce vrei să faci cu el? Nu că ea știe că soarele e bun la sănătate, da, în anumite condiții. Sau, acum am avut timp și ce te amestești, dumneata? Bun. Deci, vă dați seama, niște mămici care au, sunt o categorie aparte, vreau să vă spun în acest sens, care știu mai multe decât doctorul și, în general, își cresc copiii după părerea lor și mai au și site-uri în care se sfătuiesc între ele. Îngrozitor. Vă dați seama ce... Așa. Copiii aia cred că scapă așa, că îi păzește Dumnezeu, cred că, sau altfel nu știu cum. De asemenea, oamenii în vârstă, iarăși, au o reacție foarte ciudată. Vin să-și facă, să ia rețetele, e adevărat dimineața, eu sunt de la 7 la cabinet, în general, și alți colegi de-ai mei, sau vin după amiaza, când s-o mai liniștit căldura. Alții însă spune, bine, la amiază spune, vai, am fost întâi să-mi fac cumpărăturile. Măi, fratele meu, când afară 30 ceva de grade, pe care le resimțim de obicei mult mai mult în oraș, din cauza emanațiilor de căldură a clădirilor și asfaltului și așa mai departe. Cazul la mare, de exemplu, în anii din urmă, nu anul trecut, foarte multă lume care era cu capul descoperit. N-am înțeles. Și când întreba reportera care mergea pe plajă,
spuneau că, mă rog, nu se simt rău. Unii adorm pe plajă și fac insolații, deci când ieșiți în căldură, puneți-vă, acoperiți-vă capul, în special copiilor. Așa, purtați culori deschise, care resping radiațiile. Deci sunt o serie întreagă și, încă o dată spun, hidratarea este o condiție sine qua non în această perioadă. Hidratare cu lichide, apa este cea mai bună de departe, poate să fie și minerală, cine tolerează apa minerală, e foarte bine pentru că are și săruri, deoarece prin transpirație se pierde apă și săruri. Da? Și atunci dezechilibru devine foarte grav. În privința consumului de cafea, cum ar trebui să abordăm situația? Redus și acesta, pentru că are efect negativ asupra sistemului nervos, ca și alcoolul. Mai redus. Nu este chiar interzis, dar evitați să, de exemplu, să beți cafea după ce ați venit, după o cură de căldură de asta prin oraș, sau chiar înainte, cu puțin, de a ieși în oraș. Dar se poate dimineața bea o cafea, nu este nicio problemă. Și este un desert acum pe timp de vară care ne place foarte multă lume, înghețata. Cum ar trebui să o consumăm ca să, da, nu avem roșu ăla îngăturât? Da, deci și stomacul, să știți că suferă, pentru că în momentul în care este supraîncălzit organismul, dacă îi dai ceva foarte rece, atenție și la apă să nu fie foarte rece, deci se creează o diferență mare de temperatură și atunci apar tot felul de tulburări.